Bucătăria de vară din gospodăria unei femei din localitatea Dumbrăvița s-a aprins cel mai probabil din cauza unui coș de fum neprotejat termic față de materialele combustibile din structura acoperișului. S-a întâmplat noaptea trecută. La caz s-au deplasat pompierii din cadrul detașamentului Dorohoi cu auto speciale de stingere cu apă și spumă. Aceștia au constatat că ardea acoperișul în jurul coșului de fum. Incendiul a fost stins în limitele găsite. Cel mai probabil evenimentul s-a produs din cauza unui coș de fum neprotejat termic față de materialele combustibile. Pompierii recomandă în continuare populației curățarea periodică a coșurilor de fum, verificarea coșurilor de evacuare a fumului, dar și păstrarea distanței dintre fața exterioară a coșurilor și elementele combustibile ale acoperișului.